Salutare, dragi prieteni! Dacă tot am venit în Oradea, am zis hai că vin la Șaurmeria Nation. Șaurmeria îmi place să mănânc. Nu știu dacă îmi dă voie să filmez sau nu, habar n-am, dar eu întreb. O să mă duc cu GoPro. Acolo se află Șaurmeria, așa că și mă duc să iau 3 șaurme. Sper să reziste până la Cluj, că atunci nu mai stau. Știi? Opa! No, bun, hai să vedem care e treaba cu doamna șaurma. Ok, hai să... Aici ai șaurma, dar nu știu dacă o să... Da, mă, nu știu dacă filmez pentru... Să vedem și meniu. Ok, bun, hai că... Am luat șaurmele de aici, de la... Că îmi place să mănânc. Am luat 3. Am luat la farfurie cu 33 de lei una. Chiar îmi place cum le-am împachetat. Am zis că le duc până la Cluj. Sper că rezistă până la Cluj și eu cred. Hai că le pun în portbagaj. Atunci am așa, nu chiar așa rege. Într-un fel chiar mi-a fost așa groază. Am vrut să zic că mă las un pic să filmez meniul. Am multă ei, n-am ce să filmez. Ok, hai să și stai în picioare. Asta aș vrea. Încet, scuz un pic de deranj. Aici asta un pic așa la rece. Eu cred că stă, că nu mai stau mult. Știi ce fac atunci? Nu mai stau nici eu. Plec. Da, am plecat și eu. Ok, bun. Știi cum pot să fac? Uite ce idee mi-a venit acum să filmez un pic acolo meniul, că cu telefonul pot să filmez un pic de la distanță. Într-un fel chiar mi-a fost groază să cer voie, că am vrut meniul să filmez sau ceva, știi? Dar hai să încercăm altă metodă neortodoxă. Eu zic acolo-i, uite. Se vede, dar nu chiar. Acela este meniul, dar nu se vede exact. Și acolo îmi place să mănânc. Au și program, dar îl vedeți oricum pe site. Bun. Acolo este și plăcintărie. Hai că nu mai stau. E o chestie, vezi acolo mică, dar e frumos. Îmi place. Acolo este meniul și am luat, erau și la 20 și ceva de lei, dar chiar e foarte ieftin. Hai să-l mi-l întorc. E un meniu, nu mi se pare față de Cluj, mi se pare chiar ieftin. Atunci știi ce fac? Dacă am luat acum șaurmeria și am venit, uite cum mai pot face atunci, stai un pic, să fac și așa. Sigla să o... Bun. Nici că sunt paparați. Bun. Chestia asta că îmi place să mănânc de acolo, vezi? Sau și din partea asta. Vezi șaurma. Ce e cel mai bine. Bun. Ok. E o zonă, opa, să nu mă stropească unchiul. E undeva, nu, pe cred că e, nu știu dacă e Rogerius aici sau nu. Hai să văd o cafea și nu cred că mai opresc. Mergem direct spre Cluj. Pentru că ora e aproape 12 și trebuie să ajung pe la 4. 12, 1 la 2, 2 la... Da, normal 2 ore jumate, pe la 3 ajung, dar nu pot să las, dacă e și aglomerație. Nu pot să... Bate un vânt pe aici. Cred că mai bine... Hai că o să intru până la Profi, să-mi iau o cafea și plec.
Da, dacă tot am venit, nu știu, așa am un sentiment, chiar mi-a făcut o impresie foarte, foarte bună. Se simte că am trăit cam 2 ani de zile în Oradea. Am stat aici. După câțiva ani, au trecut ceva ani, chiar așa m-am întors. Mă simt ca și acasă, sincer. Bine, nu m-aș mai muta, dar așa parcă mi-a face plăcere să mai vin, să mai explorez câte ceva. No, bun. Hai să îmi iau o cafeluță și mergem spre Cluj. Nu cred că mai opresc, că deja este ora 12. Nu cred. Nu cred că mai opresc, că mergeam iară la Catedrala Catolică să mai filmez de acolo sau de pe Pietonală. Las așa, va fi un vlog mai scurt sau cum va fi, pentru că nu am timp, trebuie să ajung. Și în primul rând și cu șaormele în portbagaj, sper să nu se strice. Aia e toată chestia. Mi-am luat o cafeluță de la Profi, după cum se vede. Cred că o să filmeze cu capul în jos acum, dar fac eu din problema. De la domnul Profilescu, așa că hai că mergem. Ok, hai că încheiem, n-am luat și cafea după cum am arătat. Încheiem domnul Vlogulescu de aici, de la șaurmeria asta, de la undeva la o scară, nu e scară de bloc, dar la parterul unui bloc. E oricum e micuț, exact cum a arătat și Lenghel în clipurile lui. Dar adevărul prea mult, cred că s-a stresat să-și facă afacerea. Dacă el zice că o renunțat la afacere, înseamnă că așa este. Dar într-un fel îl și înțeleg. Că e mai ok. Dacă lui, oricum e ok, că mai bine îi place să călătorească și dacă iese din călătorii ceva sau nu știu, mă pricep. În fine, hai că nu ce-i plăcintăria. Avem acolo un pic, vezi? Doar mai arătăm o dată. Nu plăcintăria, așa urmeria. E ok, hai că mergem. Ce regret? Ce regret că nu pot să mai stau, deja este ora 12 și trebuie să o iau spre Cluj deja. Aș mai face niște puncte de oprire, dar cum ziceam, șaurma asta în portbagaj, nu cred că se strică, că nu e cald afară. Dar toată chestia este că trebuie să ajung pe 4 la Cluj și o să se aglomereze încolo, mă gândesc. E 12 până ies din Oradea. Am fost la biserica respectivă, la Biserica Catolică, dacă mă apare în clip, e Catedrala Catolică. Am vrut să merg pe Pietonală, dar n-avem ce face. Treceam și pe la restaurantul, pe la Papas, unde am lucrat eu ajutor de bucătar. Dar l-am văzut din mașină, că el duce mâncare la ceva spital privat. Dar mi se pare că am îmbătrânit, am ceva normal. Și eu m-am îngrășat, și eu am îmbătrânit normal. Și apropo, când am fost la facultate, și secretara mi s-a părut. Că înainte noi aveam imaginea că era slăbuță, dar acum și ea un pic să zic așa, nu că s-a îngrășat. Un pic s-a mai înclinit, bine, în sensul că și-am și vârsta. Nu, Doamne fer, că nu vreau să, oricum și acum atât bine arată, nu-i ca și atunci, dar bine, nu fac o complimente, că nu înțelege, Doamne fer, altceva. Dar zic așa că, cum trece timpul, adică pe mine nu mă văd și parcă pe alții pe care ne-am mai văzut de atâția ani, știi, cumva, nu, e un pic de schimbare, că oricum este vârstă, este ceva normal să fie așa. Bine, sper să nu înțelegeți că n-am vrut să jignesc, nu m-am exprimat bine pe doamna secretară. Nu, e o femeie foarte de treabă. Tot timpul și când am fost la facultate, tot timpul te ajuta și tot timpul așa se făcea ca să fie în avantajul tău, nu te încurca, chiar jos pălăria. Ce să zic, Doamne ajută, hai că plecăm spre Cluj.
Dar mai că mai vorbim din mașină. Chiar totul că a fost așa înorat și am zis că nu știu ce o să filmez. Ploaia un pic, s-a oprit. Dar așa de bine m-am simțit, parcă orașul acesta m-a primit ca și cum m-ar primi înapoi. Chiar o să mai vin atunci o să vin cu toată familia, cu copilașii și cu soția. O să mai treacă un pic, dar sper că până în toamnă să pot să vin. Cam o singur, cum să mai dau o fugă, într-o duminică și păi se lasă acasă, nu merge. Dar cred că e mai ok și când venim să vinem în cursul săptămânii, așa, într-o zi. Mi se pare foarte liniștit. M-am stat mai câteva ore. Mi se pare foarte liniștit față de Cluj. Dar ar trebui să... Și aici chiar n-am avut așa trac de filmat pe stradă. Parcă zici că sunt de aici, pot să filmez oricât. Bine, am gândit la șaurmeria, mi-a fost cumva așa, parcă rușine groază, îmi dai voie să filmez eu, să nu crede că vreau să-i filmez pe ei, sau poate mai fost și alții, nu știu, dar am lăsat așa. Poate că data viitoare. Dar să vedem acasă cum o să fie. Când n-am gustat, nici nu stau să gust, deja vine ploaia. Am vrut să fac poate un vlog mai complex, dar cred că o să continuăm de altă dată, să vin eu în altă duminică. Cred că trebuie să le vorbesc în mașină, că nu e atâta vânt și nu o să se audă chiar așa. Acolo în spatele meu, nu știu dacă se mai vede șaurmeria, dar v-am lăsat, încheiem. Așa zic că încheiem acest vlog, dar și pe drum poate mai filmăm ceva, dar foarte puțin. V-am salutat! Shawarma este chiar foarte bună, am rămas plăcut impresionat. Mai ales că eu am mâncat-o după 3 ore, 3 ore jumate, după ce am cumpărat-o. Chiar este foarte bună, îi dau nota 9. Mai ales sosul de maioneză este bestial, plus că este foarte mare și m-am săturat. Eu de obicei nu mă satur, să zic așa, complet după o shawarma. Dar a costat 33 de lei, chiar își merită toți banii.